Bună ziua, sunt Andreea de la New Mobile și vă prezint Samsung Galaxy S. Samsung Galaxy S dispune de un display de 4 inch Super AMOLED de 16 milioane culori capacitiv. Este protejat de o sticlă Gorilla Glass, este rezistent la zgârieturi, are un procesor de 1 GHz, memorie internă de 8 GB cu slot card expandabil până la 32 de GB. Camera foto este de 5 megapixel, fiind varianta europeană, nu dispune de blitz. Filmarea este HD 720p. Acumulatorul este de 1500 de mAh, care ține aproximativ 3 zile. Intrarea este audio jack de 3,5 mm, care poate fi folosită și ca ieșire audio-video, putându-se conecta la orice televizor. Din punct de vedere al conectivității, Samsung Galaxy S dispune de wireless și Bluetooth. Sincronizând telefonul cu contul Gmail, utilizatorul are acces la Android Market, de unde își poate downloada sute de aplicații. În același timp, toate contactele de pe SIM se pot salva automat în contul de Gmail. Telefonul are agendă de contacte, sincronizabilă cu e-mailul, Facebook-ul, Twitter-ul și alte site-uri de socializare. De asemenea, are funcția radio utilizabilă folosind căștile din pachet. Samsung Galaxy S dispune de GPS și funcția de geotagging, prin care se salvează în datele unei poze și locația. Sistemul de operare oferit de Google este Android 2.1, fiind foarte ușor de folosit de către orice utilizator. Echipa New Mobile vi-l recomand.